Salutare, mergi, am găsit la un nou episod de Skywars, episodul 3 de data asta cu voce. Sper să meargă, că am încercat să primez o dată, dar shitty! Cu high chat-ul măsii, futul în gură de hacker, pentru că am aflat că Hypixel are un hacker foarte mare, care dă, e ca un fel de admin, poate da pe cine vrea afară, dar n-a primit adminitatea de la server să fie boss. Oh, 4 snowball. Ok. Stai că se aude prea tare. Ok, și mie îmi contează cum se aude. Că eu nu vreau totul să iau cu... Oh, sabie de iron. Perfect. Ai fută de rec cu mașinile astea. Numai când filmez pot să înceapă altfel. Pizda mă, nici nu le auzi. Tu treci frumos în rasa ta. Nu mă interesează. Mă, ce retardat, vezi că eu am sabie. Ai făcut-te în gură de hacker? Are hack. Eu nu pot să cred că are hack tipul. Oh my god, să nu vină cineva la mine pe insulă că am belit pula. Boci de boci. Băi, eu iau blocurile și mă duc la asta pe insulă cu arcul măsii. Nu o să se mai dea asta mare cu arcul. Vedeți-mă. Ai grijă cu cine te bați, man. Nu cred că m-a văzut. Nu futu-te! Dă-te în pizda, mătii! Păcătosule! L-am păcătuit pe tipul ăsta. I-am arătat că o sabie de iron nu e o sabie de fier. Nu de fier, ci de... Cum se numește? De cobblestone. Cobblestone, scuze. Doamne! Only fuck. No, haideți, bateți-vă cu mine. Bugul. De futoți bugul, mătii. Dar nici cum faci. Oh, pantaloni, n-am văzut. Bun, avem și armură decentă. Rasa mătii. No problem. Aici a luat tipul ăla tot. What? Acum doar un chestplate ne pică și suntem aranjați. Acum hai să strâng blocuri. Și să mergem în mijloc. Data trecută... uite-l pe boss. Deci eu nu pot să cred. N-ai voie să pleci de pe insulă, pur și simplu că intră high chat-ul. Am văzut la foarte mulți youtuberi care fac pe Hypixel videouri. Și nu o să mai fac pe Hypixel dacă tot asta se întâmplă. Only lonely crap. Hai să începem. Nu o să ne mișcăm de pe insulă. Bun. Bă, ăștia sunt retardați, spun timp în loc de timp. Cum eu n-am cont de Hypixel, nici nu o să-mi fac prea repede pentru că sunt nici... Oh, iară sabie de iron. Deci dacă nu-i full house de sabie de iron pe aici... Bun, am revenit, mi-am luat armura. Dau armură recentă din nou. Dar dacă high chat-ul mai are ceva cu mine, îmi bag pula în el. Sincer. Trebuie să vorbesc și urât din lui, vedeți?
Vedeți ce rău e Hypixelul? Scuze că auziți bălăbănuri, dar focul. Trebuie să fac foc, că mi-e frig. No, bă, nu vă place fără foc. Na. Vă, dacă n-ați avea foc în casă, ați plânge. Punem pariu. Și v-ați dezabonat, dar dacă vă dezabonați, muniți și știți. Știți regula mea. Cine se dezabonează, moare. Nice, Ionuț, nice. Trebuie să merg la mama ta în ceva să cauți blocuri. O dat cineva cu bulgării, că îl fut. Undeva. Nu! Nu! Du-te, bă, în pula mea! Oh my fucking god! De unde pizda, mă, s-a venit ăla? Hacker, clar hacker. Nu a avut de unde veni, nu era niciun tip pe acolo. Hai să ne pice sabie de iron. Din prima! Nu. Prima oară chestplate-ul. Se pare. Sabie de iron. What the fuck? Ok. Ești gay. Am înțeles-o, frate, dar nu spune de 100 de ori că mă deranjează. Oh, nigga. Așa că tu ești un nigga, frate. Dau muie la karate. Cred că îmi dă ăia report. Că Hypixelul mai înțelege și altfel un report. Bun, hai că am ajuns și noi în mijloc. Du-te în pizda, mătii. Oh, la fucking dead. Hai mă că eu mai trebuie să mă ieși la satana astăzi. Mai jucăm asta și încheiem episodul. Hai mă, aceeași mapă, aceeași. What? Am crezut că l-are armură pe el, nu știu de ce. Time is so hacker. Măta, n-am apucat să citesc. Ok. Oh my god, și nu ne pică nimic. Futu-ți chestul, mătii. Pe bune acum. Aș bată joc Hypixelul de mine. Și ar vrea să-l înjur de tot dinții măsii. Uite, full letter. Futu-ți! Cum a venit ăsta, frate? Mai dă-te în pizda la măta! Futu gerpelita mătii, mâncă, tupă măta aia, curvă! Am omorât hackerul. OMG. Și acum avem și noi sabie de iron. Ok, uite. Asta buți. Butalauă proastă. Cred că era gagică pizda aia. Nu știu de ce. Acum hai la mijloc, avem 16 blocuri. Nu o să mai pune cu cineva cu mine. Nu o futu în gură. Numai să nu arunce cineva cu bulgări în mine, că îl fut în cur acum. Oh my god, am ajuns și noi în centru odată. Unde-i? Te-am văzut, bulangiule. Treci încă. Unde crezi tu că vii? Tu vin ce? Dar de unde pizda? Hacker! Hacker, Chilaura! Hacker, bă, du-te în pula mea! Bun, cam atât și cu acest episod. Nu uita de like, subscribe la canal. Eu am fost Ionut și la revedere! Bye, bye!